Da, a fost o seară excepțională, foarte caldă. Ne aflăm în Newhound, după cum vedeți, portul vechi al orașului, Newhound, este plin. A fost și un spectacol de jazz mai devreme. Chiar aici, în față, este Congas Newtorv. Avem și niște băieți de-ai noștri care culeg sticle. Și încă o dată zona Newhound. Pentru cititorii danemarca.dk, o seară excepțională. Ne aflăm în Newhound. Este ora 10 noaptea. După cum vedeți, este lumină ca la mijlocul zilei, ca în miezul zilei. Newhound este una din cele mai frumoase zone, cele mai pitorești zone turistice ale capitalei Danemarcei. Foarte multă lume la terase, foarte mulți turiști. A fost și un spectacol de jazz, pentru că aceasta este săptămâna festivalului de jazz din Copenhaga. Lumea se relaxează, bea bere, limonadă și se simte bine. Pentru cititorii danemarca.dk din Newhound, aproape de miezul nopții, o seară bună. Ne aflăm în Newhound, câteva ore mai târziu. Este cald, a fost o zi foarte caldă. Au curs zeci de tone, vagoane de bere. Suntem în ultima zi a festivalului de jazz și avem aici o formație de amatori. Lumea, după cum vedeți, stă și jos pe bordură, ascultă muzică, bea o bere, dar și la terase. E plin de turiști. Multă voie bună, o seară cu adevărat plăcută. Ceea ce dorim și cititorilor danemarca.dk. Ultima seară a festivalului de jazz, o seară călduroasă. Filmăm Newhound-ul. E plin de lume, plin de turiști. Așa cum am spus mai devreme, au curs vagoane de bere. Este noaptea târziu și nimeni nu vrea să meargă la culcare, după cum observați. Pentru cititorii danemarca.dk, o seară bună și o bere rece. Da, a avut loc o altercație în această dimineață foarte devreme. Este sâmbătă dimineața și oamenii au băut cam mult în timpul nopții. Merg la McDonald's și s-au luat la bătaie și bineînțeles că a venit o patrulă de poliție imediat, care era la întrebări. Să vedem dacă e ceva grav. E posibil ca cu toții sau câțiva dintre ei să fie luați la secție și eventual pot să plătească o amendă. Pentru cititorii danemarca.dk, o zi bună! Da, revenim cu un update. Unul dintre băieți a fost băgat în mașină și probabil că va fi luat la secție și încă se mai discută cu ceilalți. Probabil că a fost o chestie mai serioasă. O chestie mai serioasă înseamnă, spre exemplu, dacă unul dintre ei a scos un cuțit, atunci va fi dus la secție.